Vani, mai vomit? Ce rău? Nu mai intra că ai călcat. Unde am călcat? Nu mai intrați aici. Am călcat în vomă? Gata, mă, cum ați zis, am văzut așa. Du-te la baie mort. Spune-mi că n-am călcat în vomă, te rog eu frumos. Nu. Mulțumesc. Pe unde ești? Hai călcat de mult la capra, nu te poate dire și de eu. Fă-te de acolo să poți să-i dăm preșul ăla, dăm preșul ăla, dăm preșul ăla. Nu o spune pe ăla. De televizor. Poftim? Mai lăsat ceasul lângă televizor. De ce vedrea aia cu vomităcioși? Rizi? Ești bine? O să râd când o știi la filmarea asta, să mă râd jubilat. Răzvan mai vorbit? Trebuie să ne zicem de aici. Îți sună telefonul, Cristiana. Nu-l mă. Cum să nu fie altul? Gata, mă, acolo pe mine. Spălă pe dinți. Ce față albă, ai să mă râd jubilat. Ia uite-te cu ochiul la mine, uite-te cu ochiul la mine. Așa ori de bine ce-ai dat aici acolo. Frate, de ce ăștia au vomat în taxi, s-a făcut rău? Cine e? Pe jos. Nu știu, programul aici. Poate e hitrosul. Da. Uite-și mă, bă. Am vomitat mai bine. Ei, telefon. Trebuie să venim în rătreaz. Tu poate cazi pe geam, Cris, ai mai căzut o dată pe geam, stai cu minte. Tu să nu cazi pe geam lângă mine. De ce te-ați putea să-mi cu pitele pe Bine, fă. Vezi că am mai căzut o dată de la etajul 1, să nu cadă. Păi tu mă uiți să ne bagi scos la casă. Ia. N-am nimic asta. Pus mi-a parfum. E morție. Desfios. Ia desfios. Te făcă politica. Vreau să-i dau limpiz de lui fata asta. Cui fată? Care fată? Fă-și la baie. Vreau și eu un fum. Vreau un fum. Ești prost? Nu mai zi un fum. Hai mă, de tine țigară să mai îmi dai un fum. Eu zic pe Cristiana, Răzvan mai e că vreau să mă piși. Țigare, Cătălina trează, petit mulți. Verișorul treaz tocmai a trecut pe lângă noi. Uite el. Uite, vezi, el e treaz. Aha, și râde. Mamă. Da, fă. Ia zi, fă. Dă și mi drumul la bău. Fă, m-am speriat rău de tot. Ce fac ăștia s-au închis în baie să mă arăt de mine? Vomităciul se întins pe jos. Nu vreau să te las. Curul lui Cristiana. Curul lui Cristiana. Am dat cu zoom, acum zoom out. Cristiana care se spală pe mâini. Aici nu-mi place cum miroase, aici să închidem ușa. La revedere. Ăstea doi vorbesc aici, da? Zi. Da. Păi e vom pe jos? Nu.